Deși ciocolata este un dulce iubit și foarte celebru în toată lumea, boabele de cacao, materia de bază a ciocolatei, nu sunt la fel de cunoscute. Știai că se pot consuma ca atare și au beneficii pentru sănătate? Da, exact. Pe lângă pudra de cacao, de pus la prăjituri sau din care poți să prepari cacao cu lapte, există și boabe de cacao simple, gata de savurat. Despre proprietățile nutritive ale boabelor de cacao sub diverse forme îți voi vorbi în acest clip. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim pe un ton relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi. Boabele de cacao sunt de fapt semințele arborelui cu același nume, Theobroma cacao. Se pare că planta a fost consumată de oameni de peste 5000 de ani și există dovezi că se cultivă de peste 3000 de ani. Arborele de cacao este nativ în zona ecuatorială a continentului american, dar în prezent se cultivă în mai multe regiuni ale lumii, în special în Africa. Aztecii, toltecii și maiașii prețuiau boabele de cacao și le foloseau ca monedă de schimb, dar și pentru a pregăti băuturi ceremoniale. Denumirea Theobroma cacao ne dă un indiciu cu privire la aprecierea de care s-au bucurat în trecut boabele de cacao, traducerea fiind hrana zeilor. Europenii au dat și ei de gustul boabelor de cacao aduse de pe continentul american, transformând cultivarea și prelucrarea lor într-o adevărată artă, cea a preparării ciocolatei și a unei game extinse de deserturi și băuturi, prăjituri, biscuiți, siropuri, toppinguri, înghețată. În continuare, hai să vedem care sunt beneficiile acestor boabe de cacao. Sunt bogate în substanțe nutritive. Printre mineralele din boabele de cacao se numără fier, magneziu, calciu, fosfor, cupru, seleniu, potasiu și zinc, care ajută organismul să funcționeze optim. Boabele de cacao conțin și cofeină, dar cantitatea este semnificativ mai redusă decât cea din cafea sau ceai negru, de exemplu. Contribuie la buna funcționare a creierului. Datorită polifenolilor din cacao, se reduce riscul de boli neurodegenerative prin îmbunătățirea funcției creierului și a fluxului sanguin. În plus, flavanolii influențează producția de oxid nitric, care relaxează vasele de sânge, îmbunătățind alimentarea cu sânge a creierului. Performanța mentală are și ea de câștigat de pe urma consumului de cacao, sugerează unele studii. Susțin sănătatea inimii. Consumul de cacao oferă protecție inimii, sugerează unele studii, diminuând riscul de atac de cord, insuficiența cardiacă și accident vascular cerebral. Se pare că datorită conținutului de potasiu are efecte în a reduce tensiunea arterială, dar și colesterolul LDL și inflamația. Îmbunătățesc starea de spirit. Triptofanul prezent în cacao poate fi de ajutor în reducerea stresului și susținerea sănătății mentale, deoarece este folosit de organism pentru a crea serotonină, una dintre substanțele chimice care contribuie la senzația de bine. Ar putea reduce tensiunea arterială. Produsele pe bază de cacao și ciocolată bogate în flavanoli au avut un ușor efect de reducere a tensiunii arteriale pe termen scurt, în special la persoanele cu hipertensiune arterială, potrivit unei cercetări. În plus, ele contribuie la menținerea sănătății sistemului circulator și relaxarea vaselor de sânge. Sunt ușor de inclus în alimentație. Pe lângă ciocolată, te poți bucura de beneficiile boabelor de cacao, consumându-le ca atare, ca gustare simplă sau alături de fructe, nuci, semințe, iaurt. Boabele de cacao mărunțite se pot adăuga în salate, smoothie-uri, budinci, checuri și prăjituri pentru o textură crocantă cu o aromă de ciocolată. Boabele de cacao și cacao sunt produse sănătoase, desigur consumate cu moderație în cadrul unei alimentații echilibrate. Ține cont că mulți dintre nutrienții prezenți în boabele de cacao dispar în urma prelucrării, așa că alege cu grijă produsele pe bază de cacao pe care le consumi dacă vrei să te bucuri și de beneficiile pentru sănătate. Boabele de cacao simple sunt o variantă foarte bună ca gustare sau parte dintr-o gustare. Biscuiții cu cacao, băuturile cu cacao din supermarketuri și ciocolata cu lapte au de obicei zahăr și grăsimi adăugate și pot fi foarte calorice, deci e bine să arunci un ochi pe etichetă ca să știi ce mănânci și ce bei. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă-mi un like și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.